Credeți mai Mititel? Domnule președinte, mă bucur să ne revedem și Doamne ajută. Să auzim de bine. Și toate cele mai bune. Mititel? Bună seara. Vedeți, din dânsul și dumneavoastră este două oameni normale. Doi oameni normale, așa. Vă salut. Cum a mers activitatea? Vedeți? Păi a mers bine, pentru că Sărbători naționale. am fost aici la defilare, Aici este acceptată această idee pentru că se pune numai la monumentul E normal. Și aici nu E avem normal, da, e normal. în schimb, noi am depus, atunci am început activitatea de aici, eu cu domnul Ferrariu, am depus o coroană de flori din partea ANR de ziua populară. Și toată Ce lumea poate? se întreba ce e cu cei Și atunci m-a întrebat pe mine că coroană m-am înscris în Anelia și zic, mă, mâine. Da, da, da. În rest, 1 decembrie, după ceremonial, cred că a fost o mică pauză, după aia am luat-o din nou pe teritoriu, ieri am făcut focul viu, mă rog, direcția Ilfovului, am avut și de Veștiu, am avut adjudul vineri pe târg și prindem târgurile. Astăzi am făcut piața agroalimentară, am mai făcut un tur așa de bulevard până în Piața nimic, dar am Unirii. dat tot ce am avut. S-a dat Și chiar bine. bine. Am avut la 12 instruirea celor care am vrut să intre în secțiile de votare, nu avem norocoși, dar când am ieșit la tragerea la sort. Având în serviciu 93 am avut. 29% din vânzări. Da. Nu, e un procent bun. Și mai ales că e în comune, adică E un procent bun. și am chemat pe oameni, i-am instruit și le-am mai dat și materiale electorale. Per total, cred că avem aproape 60% pe țară. Acoperit total. Da, da. Cred că Bucureștiul integral, Suceava integral, Iașiul integral, Alba integral. Au avut noroc să fie și de Au că e și cum aici, e la Da. tragerea la sorți, cum s-a Dar întâmplat, cum a fost. ne-am adaptat. Ne-am adaptat și ne-am bucurat că sunt 93 pe care îi vom folosi, inclusiv pentru săptămâna asta de dusare, distribuire de materiale electorale. Problema Am principală Sarău. este că avem pe cineva acolo. Deci Da, avem da. un secție și Sigur. sunt și în oraș, sunt și în județ, E sunt și în foarte comune mari, în comune dezvoltate. Mai sunt am descoperit astăzi o direcție pe care urmează săptămâna viitoare să o facem, ne-am mers pe direcție, în formulele una după alta. Săptămâna viitoare va fi absolut decisivă, pentru că au început și am semne foarte puternice pe unde am fost. Se mișcă zona asta tăcută, care Este nu zona e pe care foarte... noi așteptăm. Este zona și se mișcă foarte. E clar. Foarte, foarte. O să vedeți că în ultimele zile De marți. semnalul De marți încolo e... deja reverberează. Va fi o săptămână de foc, dar e și săptămâna cea mai importantă. Și zilele decisive joi vineri. Atunci va fi un mic efort, va trebui făcut când o să lansăm manifestul final. Ăla va duce ultimul mesaj. Și după aia, cu o rugăciune, Cu grija să ajungă la noi. Doamne ajută și vedem ce se hotărăște. Mergem la Părintele Costin, că ne Până la ajută. urmă, Ne ajută Părintele. Până la urmă, hotărârea tot de la Dumnezeu pleacă, dacă îngăduie sau nu. Dragi prieteni, sunt bucuros și onorat să fiu în Vrancea, aici la Focșani. Este un loc încărcat de semnificații românești, suntem aproape de Monumentul Unirii, un spațiu de demnitate românească foarte bine cunoscut și m-am bucurat să mă întâlnesc cu membrii simpatizanții Alianței noastre România și cu alți prieteni vrânceni. Au fost niște zile frumoase aceste zile, începând cu sărbătoarea Sfântului Apostol Andrei și apoi Ziua Națională a României și zilele următoare în toată țara am putut să vedem oameni care, prin speranța că România poate să înceapă un drum mai bun în curând. Vreau să vă doresc tuturor multă sănătate, fericire și realizări, să aveți încredere în munca celor din Alianța noastră România, care vă este dedicată, și vreau să aveți convingerea și să avem împreună convingerea că stă în puterea noastră, stă efectiv în puterea noastră, să depășim dificultățile prin care am trecut de 26-27 de ani și să începem reconstrucția unui viitor mai bun, mai demn pentru noi, pentru țara noastră și, în primul rând, pentru copiii noștri. Doamne ajută tuturor, numai bine și sănătate! Dragi compatrioți, aici în Vrancea
mijlocul unui grup de prieteni ai Alianței noastre România. Mă bucur să fiu alături de doi oameni excepționali. Știți că Alianța noastră România, spre deosebire de celelalte organizații politice din România, noi avem un specific. Noi ne-am propus și sunt mulțumit că am reușit să realizăm acest lucru, să susținem candidați, oameni cinstiți, competenți și patrioți, oameni care au în spate o carieră profesională desăvârșită, cu frumoase realizări, oameni care au arătat ceea ce pot face, au probat prin activitatea lor calitatea lor profesională și morală, oameni care au profesiuni diferite, acoperând întreg spectru necesar pentru o foarte bună reprezentare parlamentară. Vrancea are un specific deosebit. Aici avem cap de listă doi distinși reprezentanți ai armatei române, doi oameni cu o puternică experiență în domeniul militar, domnii generali Bălăceanu și Ferariu, în stânga și în dreapta mea, oameni pe care sunt convins că vrâncenii îi cunosc pentru că au desfășurat importante activități aici în Vrancea și care aduc o contribuție esențială în această construcție a alianței noastre, pentru că noi dorim ca în Parlamentul României să vedem în sfârșit un număr dominant, un număr covârșitor de oameni care își iubesc țara. Oameni care au probat prin ceea ce au făcut până acum că sunt dispuși în fiecare clipă nu numai să-și servească patria, ci chiar să se sacrifice pentru ea. Și un lucru foarte important care trebuie subliniat, noi ca țară, trebuie să reîncepem să învățăm să ne apărăm valorile, să ne apărăm demnitatea, să ne apărăm proprietățile, să ne apărăm patria. Și cine ar putea fi mai potrivit pentru o asemenea lucrare decât doi oameni care și-au slujit țara în calitate de militari și acum, iată, nu se opresc, continuă pentru o bună și serioasă reprezentare în plan politic. Le urez succes, sunt onorat că mă aflu lângă domniile lor, sunt onorat că facem parte împreună din această echipă frumoasă a alianței noastre și vă asigurăm pe toți că noi, cei din alianța noastră în România, suntem deschiși unei frumoase și rodnice cooperări cu toți cei care își iubesc patria și cu toți cei care prețuiesc România și oamenii ei. Felicitări pentru ceea ce faceți, mult succes în această luptă, mai puțin grea decât cea pentru care erați pregătit să o desfășurați și sper să fim împreună foarte curând în Parlamentul României pentru a arăta acolo ce înseamnă să lucrezi cu adevărat în folosul țării tale. Doamne ajută și mult succes, domnule general, și dumneavoastră, cu mult respect. Doamne ajută și salutări tuturor. Doamne ajută.